Hei, sunt Alma Nicol Boiangiu, actriță și muzician și astăzi vreau să vă vorbesc despre o platformă online de casting pentru artiști. Este vorba despre thecastlist.com și dacă ești artist, tot ce trebuie să faci este să-ți completezi profilul ca să poți să aplici la proiectele lor, așa cum am făcut și eu. Prima oară când am auzit de thecastlist.com a fost în 2019, când Andreea Nicolescu și-a prezentat proiectul în cadrul festivalului de la TIFF. Și voiam să fiu parte din el. Habar n-aveam eu atunci că o să iau multe proiecte cu ei. Da, ăsta a fost începutul. Am lucrat să am headshot-uri profesionale, filmulețe de about me, română-engleză, cât mai profi și cu astfel de materiale adunate la un loc, nu ai cum să dai greș. Partea cea mai tare la această platformă este că sunt foarte transparenți, publică absolut toate anunțurile de casting, tu ești liber să te înscrii la care crezi că te potrivești mai bine și de acolo, good luck!